Bună ziua, bun venit la primul episod de povești. 2. Amintiri din copilărie cu Alex. E ciudat, nu? Știu că e ciudat, dar o să încep. Primul lucru care am făcut și ăsta e noul meu content. O să intrăm și pe contentul meu. Fugera 96. Salutare! V-ați întrebat? O să vă zic câteva amintiri din copilăria lui Alex. Uitați-mă, zic și eu, salute! Salute! Azi o să vă zic câteva amintiri a lui Alex. Prima amintire. Când a găsit niște ochelari și a vrut să păstreze. Dar a făcut o faptă bună și vedeți voi. Prima lui faptă bună a fost mai multe, dar aia a fost prima. Într-o zi a găsit niște ochelari pierduți la grâlă de nisip. Și niște copii căutau ochelari. Și el a luat ochelarii, a întrebat și a primit Oreo, că a făcut o faptă bună. Al doilea lucru care a făcut, cum a reușit să spargă capul. Asta o să fie seamănă ceva ciudat, dar o să-l invităm pe un special. Salut! Tu ce cauți aici? Am zis special. Am zis invitat special. Deci, invitat special. Pe aproape. Hei, eu trebuia. Când ai venit? Stai să mai mărmăresc, că sunt... Welcome. Yay! O să-l avem așa. Luni, nu mai pleca. Așa, bun. Și zi. Bun. Continuăm. Asta e casa lui. Revenim. El era în casă. Deodată era în sufragerie. Și deodată avea de lemn. Dar a capătă și a spart. Și a trebuit logic, vital, dar n-a fost rău. Noi o să revenim la loc. Și așa s-a întâmplat. Pe mine mă cheamă Luni. Da, știu, salut. Dar noi o să mergem. Ați înțeles treaba. Stai, așa. Și următoarea chestie a fost cine mai știu, coșmarul. Tu dispar de aici. Așa. Bun. Coșmarul. Apoi știați că orice copil poate fi sară coșmar? Coșmarul lui a fost îngrozitor. Dar idee, coșmarul lui este lunea. Da, că când e vineri, zice, hai că mai puțin și vine, adică duminică, mâine e luni, culcă-te că mâine trebuie să mergem la școală. De atunci începe coșmarul. Pe mine mă cheamă Lui.
Deci lui pleacă. Nu! Amintirea aceasta îi aduce de bun simț. Dar să nu uităm. Să nu uităm că lui place cățelușii. Nu-i place pisicile. Lui plac animale. Lui iubește animale. Dar asta o să vorbim mai târziu. Bun, continuăm. Povești, amintiri din copilărie. Mi-a zis că minciuna are picioare scurte. De ce? Pentru că nu poate să mai alerge. Hai că zic și acum bancul. Și ultimul, și apoi vă zic un banc. El iubește foarte mult câini, dar urăște pisicile. Pare că îl zgârie. Și mie mi-e foame. Ce? Într-o zi am văzut un coșmar. Pisică zburătoare căpșună. Eu acasă mănânc ceva că mi-e foame. Da. Asta spune bancul. Da, bancul este. De ce are minciuna picioare scurte? Și da, pentru că nu mai pot să mai alerge. Și a zis, gata, îmi iau picioare scurte. Cam atât. Ei, eu trebuie să povestesc. Ce vorbea asta? Să povestesc. Hei, ce arată? Nici nu las fetele. Salut! Ei, micșorează-mă! Că nu mai încap. What-i? Cam atât a fost amintit cu Alex. Nu mănânc. Amintit din copilărie cu Alex. Dacă v-a plăcut, dați like. Noi o să ne vedem data viitoare. Ciao! Dar eu trebuie să zic un banc.